care doresc să muncească. Tineri care doresc să facă o școală profesională și să devină muncitor sau calificat. Toți doresc să fie, să se angajeze ca director, cu secretară și mașină. They are interested only to be manager with the yes, with the assistant manager, with the car and the chiar dacă el a terminat cu 2 sau cu 3 testarea națională, zice, păi ce, copilul meu e mai prost față de copilul vecinului, copilul vecinului s-a dus la liceu. Ia uite, la liceu și-l trimite la școală profesională, cumva, chiar dacă la liceu n-are nicio șansă. Noi nu încercăm decât să dăm încredere cu acelor tineri care au absolvit 8-10 clase să intre în acest colectiv de constructori de nave să înveți o meserie. O meserie care ne va da posibilitatea să își întrețină familia,
le va da posibilitatea chiar să-și găsească un job oriunde în țară, dar câteodată și peste hotare, că noi știm ce se întâmplă în meseria noastră. Dorim să-i păstrăm aici pentru că și salariile în România au început să crească, iar în domeniul naval un salariu de 1.800-2.000 de lei pe lună plus bonuri de masă, vorbim de net, noi îl asigurăm și pentru început considerăm un venit bun pentru un tânăr care dorește să-și înceapă o carieră în domeniul de nav. Da, succes, vă aștept la ora 2:30, să vedem și ce ofertă au, să vedem și ce dorim de lucru. Să întâlnim la jumătate, să găsim o șansă, să dăm o șansă, să știm una la dintre, că m-a spus eu foarte multe pe calitate. Dacă vreți să fiți aici, asta ne-ați ajutat și să-ți și asumați cine a făcut, lucrul e făcut. Ceea ce privește pregătirea școlară, te duceai la liceu, te duceai la facultate, aveai un nivel mai scăzut, așa, de la asta, administrația, cum e cei de privat? Nu e atelier, eu și ai la secretar și e n-are nici șeful mare. Bine, acolo se permite, dar avem, da. Da. Că nu are de fapt niciodată. Da. Eu am căutat la noi la CSR, pentru spații verzi, pentru tot ce înseamnă util să pe cineva. Felicitări pentru tot ceea ce faceți, eu mai nu uit așa pe strada, mai pe acolo. Ce pretenții aveți sau ce așteptări aveți? Pretențiile sunt mari, dar știți cum este mai la un moment dat loc ce... Oameni care să doresc același problemă ca peste tot. Când a venit primarul era reținut în obiectele tratate la ușor. Da? Și era dorința lui ușor. Și dorința oamenilor. Știți că ușor, ușor am mai făcut ulterior. Dacă discutam de 90 și ceva la sută o lipsa locurilor de muncă în 2012, procentul a scăzut, în schimb, am o care spune și dorința, și să știți că e foarte slabă dorința. Atâta timp cât ne-am obișnuit să ne mulțumim cu puțin. Ăla care îl dă de acolo, ăla care îl dă. Eu am rămas și, cum să zic, profund nemulțumit de faptul că după ce au terminat liceul și n-au luat bacul, îi invita pe toate canalele de media, veniți la AJOFM să vă înscrieți ca șomaș. Bă, frate, trimite-l la muncă. Nu-l chema să stea 2 ani de zile să-i dai un bac. Nu, trimite-l la muncă să vadă că dacă n-are din ce trăiască, trebuie să facă ceva. Trebuie să forțeze. Da. Ce să ne mulțumim la Acesta mai lucra la noi. Așa zic. S-a dus casier la urmă.